Salut! Eu sunt Ferdi și bine ai venit pe canalul meu. Astăzi vom pregăti un desert franțuzesc, varianta, să spunem, puțin mai apropiată de original, de cea tradițională, și anume milfoa. Din câte știu eu, numele înseamnă 1000 de foi, adică foietajul suprapus în mai multe straturi ar trebui să formeze 1000 de foi. Și de acolo vine și numele, milfoa. 1000 de foi în traducere din franceză în română. Rețeta originală nu se cunoaște, este foarte veche și nu se știe exact cum a fost făcută prima dată. Dar aceasta este cât de cât mai apropiată de rețeta originală. Sunt mai multe variante, unele cu fructe, unele fără, cu cremă de vanilie, cu frișcă, cu cremă din smântână. Sunt foarte multe variante. Sunt și variante reinterpretate, ceva fine dining, adică sunt foarte, foarte multe. Dar aceasta este o rețetă simplă pe care o putem face cu toți în casă. Vom avea nevoie de foietaj. De data asta avem foietaj cumpărat, dar într-un video viitor o să vă arăt și cum o să facem foarte ușor foietaj în casă. Dacă doriți să vedeți cât mai curând cum vom pregăti foietaj de casă, lăsați în comentarii. Bun. Vom mai avea nevoie de zahăr pudră, făină, o lingură, două pentru cremă, o vom folosi la cremă, lapte, cam o jumătate de litru, aproximativ. Și pentru că n-am găsit păstaie de vanilie, vom folosi 3 tipuri de esențe. O linguriță de amidon, 2 ouă, căpșuni pe care le-am curățat și le-am crestat înainte și afine. După cum v-am spus, puteți face fără sau cu orice alt fruct care vă place. Pentru gust voi pune în cremă și coaja de la o lămâie și portocală, amestecat, nu foarte mult, doar pentru gust. Zahăr normal, un praf de sare și cam asta este. Haideți să vedem în continuare cum vom proceda. Aici e aluatul de foietaj pe care l-am presărat cu puțină făină. Îl voi mai întinde puțin. Nu este neapărat nevoie să-l întindem foarte mult, pentru că deja este exact cum trebuie. Îl voi înțepa și cu o furculiță, pentru că după cum v-am spus, nu vreau să fie foarte umflat, foarte pufos. Avem nevoie doar de acele straturi. Îl voi transfera în tavă. Și avem nevoie ca aluatul nostru să fie puțin caramelizat. Vom pune puțin zahăr pudră, nu foarte mult. Atenție! Doar foarte puțin, cât să se caramelizeze cât timp va sta la cuptor. Îi voi pune hârtie de cob din nou. Și următorul pas, îi vom pune o altă tavă deasupra, pentru că așa vom presa aluatul și nu va crește foarte mult, nu se va umfla foarte tare. Va fi uniform și crocant. O să îl punem la cuptor la 180 de grade pentru cel puțin 25, 30, 35 de minute. Mai verificăm între timp. Ne vedem după. Între timp cât se coace foietajul, vom continua cu crema. Haideți să vedem. Vom pune pentru început laptele la încălzit. Atenție, laptele îl vom încălzi, nu îl vom fierbe, nu îl vom da în fiert, împreună cu esențele de vanilie și coaja de la portocală și lămâie.
După cum v-am spus, o să pun mai multe tipuri de esențe de vanilie pentru că nu am găsit păstaie de vanilie. Pentru că vreau un gust persistent de vanilie, voi pune din belșug. Îl vom încălzi până la punctul de fierbere, aproape de punctul de fierbere. Pentru că nu vrem să fiarbă. Dacă fierbem laptele, îi vom lua din grăsime, din proteine și tot ce este bun. Așa că doar îl vom încălzi. Laptele s-a încălzit îndeajuns. Vom pune zahărul. Cam 2 linguri, pentru că nu vreau să fie foarte dulce. Voi pune și ouăle. Și vom amesteca bine, incorporând astfel ouăle. Dacă nu sunteți siguri că puteți incorpora ouăle în acest fel, le puteți bate dinainte. Și desigur că nu am respectat ce am spus în videourile anterioare, să sparg ouăle într-un alt bol separat. Dar ce să faci, așa este când ești bucătar și ești grăbit de fel. Vom pune din nou crema pe foc, la foc mic. Și vom adăuga 2 linguri de făină. Desigur, făina am cernut-o înainte. Desigur, dacă nu sunteți siguri că o puteți incorpora în acest fel, o puteți cerne deasupra laptelui. Și vom pune și o linguriță de amidon. La această cremă nu este neapărat să puneți amidon, pentru că, după cum ați văzut, am pus și făină, dar amidonul ajută la textură. Adică o va face cremoasă. Nu va avea acel gust și acea textură de făină, acea textură făinoasă. O să la foc mic și vom amesteca până când crema se va îngroșa. După cum se vede, se îngroașă din ce în ce mai tare. Și așa se sparg și bulele. Și aici să știți că o puteți face cât de groasă doriți. Dacă doriți să fie mai groasă, o puteți lăsa mai mult timp pe foc. Dacă doriți să fie mai subțire, o ridicați de pe foc atunci când considerați că are consistența dorită. Dar eu astăzi îmi doresc o textură mai groasă. Bineînțeles că crema noastră se va mai întări puțin atunci când se va răci. Crema noastră de vanilie este gata. După cum vedeți, este destul de groasă. Cam asta este textura pe care mi-o doresc. Și după cum am zis, se va mai întări și când se va răci. O vom lăsa să se răcească până când se va face foietajul. După ce se va răci și foietajul, atunci vom monta. Între timp vom mai amesteca în crema de vanilie până când se va răci. Nu în continuu, desigur. Dar din când în când vom mai amesteca și o vom verifica să nu prindă crustă. Foietajul este gata, după cum se vede. S-a copt și s-a rumenit exact cum trebuie. După cum spuneam, nu avem nevoie ca foietajul să fie foarte pufos.
Marginile le puteți tăia și le puteți ronțăi. Eu o să le tai și o să le ronțăi împreună cu bere. Pentru că, de ce nu? Pentru că bere. Foietajul s-a răcit, de asemenea și crema de vanilie. Acum vom trece la următorul pas. După cum spuneam, marginile le vom tăia. Nu e așa că este satisfăcător sunetul acesta? Crunch. După cum se vede, facem și foarte multă mizerie. Ataite. Dacă vă place mizeria, sunteți invitații mei. Dacă nu, asta este. Dați subscribe dacă vă place să faceți mizerie în bucătărie. Dacă nu, dați subscribe. Cam așa arată straturile noastre. Acum o să facem curățenie și ne vedem după. Crema noastră am pus-o în nebunia asta și vom încerca să facem ceva cu ea. Desigur, puțină cremă la bază. Așa nu alunecă foietajul. Desigur, vă puteți juca cum doriți. Și desertul nostru e aproape gata. Și pentru că îmi place să mă joc și aștept de mult timp să folosesc o nebunie, o să vă arăt ceva. Aștept de mult să folosesc nebunia asta într-un video. Și acum afina de pe colivă. Este gata, foarte simplu de făcut și desigur că arată foarte bine. Și vreau să mai spun încă ceva. Normal că această rețetă se lasă cel puțin 2-3 ore la frigider pentru a se muia foietajul. Dar eu n-am răbdare, așa că o să o mănânc acum. Aceasta a fost rețeta mea. Dacă ți-a plăcut, nu uita, un mare like, subscribe și share. Dar dacă ți-a plăcut, dacă nu, asta este, eu tot o să o mănânc. Așa că ne vedem data viitoare. Dacă îmi pare rău să vă zic, o să-mi placă. O să-mi facă foarte mare plăcere. Ha. Între timp cât se coace alatul nostru, vom